Salutare, oameni buni! Eu sunt Valentin MV. Data asta facem un nou vlog. Avem un nou tractor în fermă. E un tractor de demo de data asta. Avem un Mecornic X7 660 Power Plus. Cred că Power Plus e ceva de la cutii, 100%. E un tractor de 150 de cai cu un motor de 6,7 litri în 6 pistoane. Ca greutatea lui, masa lui are 6,7 toni. Cred că e la gabarit, e cam la fel ca John Deere, nu pot să mă pronunț. Iar dacă cauciucuri, mă uit acum, Michelin 480-65R28 față, la fel ca la John Deere-urile mele. Iar pe spate sunt un pic mai late ca la John Deere. La John Deere am 540 sau 580, asta văd că are de 600. E bine, cât are cauciucuri mai late, cu atât mai bine. Iar cine interesează pe noi cel mai mult e semănătoarea asta. Nu neapărat semănătoarea asta, dar marca asta de semănătoare. Că noi dacă fi să luăm ceva o semănătoare de genul, de no-till, asta este semănătoare de no-till. E de 3 metri, dacă nu mă înșel, nici n-am măsurat-o, sincer. N-am primit nicio informație despre el, doar l-am primit. Mâine vin băieții la PAN să ne povestească mai mult despre ea, să o băgăm în brazdă. Pe semănătoare de no-till, adică pentru cei care nu știu ce înseamnă no-till, avem tehnologia clasică, Arad plus Plug, tehnologia de minimum till, Tiger plus Pronto ce fac eu. Strip till e o semănătoare gen Horse Focus, semănătoare care are și un fel de Tiger în față. Iar semănătoarele la no-till, în stilul ăsta, care doar bagă bobul în pământ, nu întoarce pământul deloc. E o semănătoare la Claydon, o semănătoare englezească. Din ce am înțeles, semănătoarea asta seamănă și porumb, și floare, și grâu, de toate. Noi acum am luat un demo, dar la anul abia vedem dacă e ok sau nu, dacă faci treabă sau nu, când îți iese cultura, când recoltezi. Noi acum semănăm câteva hectare cu ea și vedem ce face. Chiar nu pot să mă pronunț dacă e bună, dacă nu e bună. Eu doar vă arăt ce am primit și noi, și noi suntem la fel de curioși ca alții. Semănătoarea are și îngrășăminte. Am impresia că este motor hidraulic și 100%. Sau e, da, motor hidraulic, nu-i cu turbină care se împingă pe aer. Ba da, turbină care se împingă pe aer, că altă variantă n-ar avea cum, da. Dar am văzut că n-are niciun calculator în cabină, adică nu știu, ori nu s-a dus. Cred că nu s-a dus cel mai probabil. Nu văd aici nici omul fără calculator, dar cred că nu s-a dus cel mai probabil. E o semănătoare, v-am spus, englezească. Nu știu nicio foarte multe, nu știu ce buncăr are, capacitatea buncărului, împărțită în două. Hai să mă urc să vă arăt ce vouă cum vine. Prima fază are discurile astea care sapă un pic terenul în față. Organele care bagă și îngrășăminte și sămânță în același loc. Hai să mergem să vă arăt cum arată buncărul. Chiar suntem și noi curioși, vedem ce face. Că la sărăcia care este, trebuie să te adaptezi la tehnologii noi, cât mai noi. Cam asta e buncărul. Nu știu de ce e furtunul ăsta care trage într-unul în altul. Se vede că acolo a fost sămânță, dar nu știu ce sămânță a fost acolo. Sămânță de porumb. Da, e și de porumb, dar ce e sămânță de porumb, aici clar e de porumb. O semna porumb înseamnă. Ok. Așa, să închidem aici. Cam așa am văzut că se închide. Ok, și cam asta e. Hai să trecem la tractor. Poate pe mulți interesează mai mult tractorul, pe alții mai mult semănătoarea. Oricum o să o fac un vlog, când o băgăm în brazdă, să vedeți voi ce treabă face. Tractorul, semănătoarea cred că are maxim 10 hectare lucrate, dar nu cred că are 10 hectare. Iar tractorul, sincer, nu vă spun câte ori are, nu știu câte ori are, dar arată foarte bine, adică pare destul de nou. Ok, cam asta e postura la când te urci în cabină, nu ignorați pantalonii mei rupți. Asta scaunul la pasager, spații de depozitare, prânzarea la manuală și credeți-mă că nu știu mica, doar am ajuns de trailer, nu a fost nimeni. Asta e ceața de mână, 3 SCV-uri, hidraulică pe buton, un singur hidraulic pe buton, aici cred că schimbtez de înainte înapoi, aici cred că memorez turații, astea cred că tot la ceva cutia de viteză. Dar eu nu i-am găsit, vă spun sincer, de unde ridic tiranțe. Arătați și voi mie de unde ridic tiranțe. Astea se reglează la tiranțe, ok, dar nu știu de unde ridic tiranțe. Nu mi-am dat seama de unde să-i ridic. Chiar nu știu de unde să ridic tiranțe. A ridicat semnătoare de butoane de pe aripă ca să ridic semnătoarea. Iar aici e puri broască, cred că modul lui de lucru. Priza pe economic, 540 și 1000. Aici e inversorul. Asta nu știu ce face, sincer. Ok, hai să trag volan în față. Semnalizare cu ștergător. Și aici tot așa. Comenzi la blocul de lumini. Hai să pornim. Călcăm amreajul.
Nu mă uit dacă are compresor. Nu, nu are compresor. Oricum, cred că mai trebuie. Da, uite că am văzut mufa la calculator. Cred că mâine vin băieți calculatoarele. Să punem calculatoarele aia, că n-ai cum să lucrezi fără calculator asemănătoare asta. Astea sunt luminile. Na, cum le aprind pe toate. Aprind și vouă luminile să vedeți tot. În fine. Aici au bloc de lumini. O chestie deșteaptă, vă, care are generalul pe, în cabină. Nu mai stai să ocolești, mereu să cauți unde generalul. Ok, văd că are... Nici nu știu sunt la meniu ăsta, sincer vă spun. Cred că astea sunt orele, cred că are 530 de ore. De la 530 de ore, un tractor de demo sau de halul ăsta arată foarte bine. De obicei, majoritatea tractoarelor de demo sunt distruse. Ok. Să ridicăm și capota la motor, chiar sunt curios și o să o văd. Mă dau și un pic jos, să vă ascultați de jos. Că sunt mulți care sunt curioși cum s-au de motorul. Capota se ridică de aici. Trebuie împins o surbență ceva pe acolo. Luminile are LED. Sunt lumini cu halogen normale. Na, cam asta e tractorul oricum. Motorul am impresia că e Iveco. Motoare de foarte bune, adică motoare de Iveco chiar sunt reușite. Motorii Iveco până la urmă au și holandurile, toate astea. Ia ușa asta închisă. Eram curios la insonorizare în cabină. Cam așa s-aude la 1900 durații. Da. Cam asta e. Închid vlogul ăsta aici. O să vedeți și voi în vlogul următor ce și cum o face lucrare în câmp semănătoare asta. Până atunci, dați un like, un share, un follow pe Instagram Valentin V. Bubu, Facebook Ife Dumbravă, TikTok Valentin Dumbravă. Iar până data viitoare, v-am salutat!